Dora Distria este pseudonimul literar al prințesei Helena Koltsova-Masalskaya, născută Elena Ghica, scriitoare de origine româno-albaneză, cu scrieri în limba franceză, italiană și câteva în greacă. Traducerile scrierilor sale au fost în română, greacă, engleză, germană, rusă, albaneză. Numele este impregnat de poeticitate și nostalgie pentru vremurile dulci de demult. Dora se referă la dor, cuvântul românesc intraductibil, și sentimentul de dor pentru binecuvântatul cămin îndepărtat. Urmează litera D, particula care semnalează originile aristocratice, iar Istria evocă clasicismul nobil, amintind de numele antic roman al fluviului Dunărea. Ister și împrejurimile senine ale așezării grecești Histria din secolul al VII-lea înainte de Hristos, de pe malul Mării Negre. Pseudonimul perfect pentru o prințesă născută la București și considerată drept unul dintre cei mai impresionați cosmopoliți din Europa din secolul al XIX-lea. Elena Ghica, născută în 1828, a făcut tot ce a putut să facă un spirit feminin liber al vremii. A scris monografii istorice și critice literare. Ea a pictat și și-a expus lucrările. Ea a criticat politica imperială habsburgică și rusă. Ea a susținut emanciparea feminină, a făcut sport, călărie și muzică, a urcat 3 dintre cele mai înalte vârfuri ale Europei și a exprimat opiniile politice atât de liber că aproape urma să fie exilată în Siberia. Ea a adunat laude de la 10 de academii și instituții din Grecia, Franța, Italia, Spania, Germania, Argentina. Elena Ghica era fiica unui fost ministru al afacerilor interne, Mihalache Ghica, și a primei românce care a publicat vreodată o carte în țara ei, Katinka Ghica. Unchiul ei, Grigore, al 4-lea Ghica, a fost primul domnitor local al țării românești, după un secol de conducere fanariotă, iar prințesa și-a petrecut tinerețea printre aristocrați și intelectuali, surprizându-și rudele cu realizările sale de copil minune. Când avea 5 ani, știa deja 6 limbi, greacă, latină, franceză, italiană, engleză și germană. La 11 ani a scris prima ei piesă literară. La 14 ani a tradus Iliada lui Homer în hexametre germane, traducerea fiind publicată la Leipzig. Înainte de a împlini 17 ani, a avut prima expoziție de pictură la Dresda. Într-o zi din 1849 se căsătorește cu un nobil rus pe care îl întâlnise la un bal la Iași. Alexandru Koltsov-Masalski era la acea vreme un tânăr locotenent ai cărui înaintași erau înrudiți cu legendarul fondator al statului rus, Rurik, nomadul, genul de atracție la care puține domnișoare cultivate i-au putut rezista. Așa că Elena Ghica a devenit ducesă Helena Koltsova-Masalskaya împotriva voinței părinților și și-a urmat soțul în Rusia țaristă, unde naționalismul și bigotismul i-au creat probleme. A fost mustrată pentru opiniile ei liberale, avertizată să nu mai manifeste interes pentru politică și, în cele din urmă, a primit o pedeapsă corporală umilitoare a poliției din Sankt Petersburg în 1855. În același timp, ea s-a despărțit de soțul ei și a părăsit Rusia, dar nu înainte de a câștiga medalia de argint la un concurs de pictură organizat de Hermitage la Sankt Petersburg. Și în același an, Elena Ghica a marcat una dintre cele câteva premiere importante din viața ei.
A devenit prima femeie alpinist româncă, prima femeie care a escaladat vârful Moenci de 4000 și 100 metri din Elveția. A fost o excursie de 3 zile la sfârșitul căreia a înfipt steagul țării românești pe vârful din Elveția. A fost și prima feministă din România. 2 dintre lucrările ei se remarcă ca studii feministe puternice. Les Femmes en Orient, apărută la Zurich în 1859, în care susține emanciparea femeilor în Levant, și cea mai cunoscută carte a ei, Des Femmes par une femme, apărută la Bruxelles în 1969, care este o lucrare de pionierat al feminismului comparat avant la lettre, unde discută despre situația femeilor în Europa Latină, spre deosebire de cea din Germania, pledând în același timp pentru egalitate în drepturi. Alte premiere semnificative. Dora Distria a fost prima femeie care a primit în aprilie 1867 titlul de cetățean de onoare al Atenei de la Camera Deputaților a Greciei. Dintre străini, numai Lordul Byron primise această distincție. A fost și prima femeie căreia regele Carol I al României i-a acordat ordinul Benemerenții pentru merite literare remarcabile. Tot ea a fost cu siguranță prima personalitate feminină românească care a avut un proiect politic coerent vizionar pentru Balcani. Federalizarea lor, așa cum detaliază în corespondența cu Giuseppe Garibaldi, ea credea că descendenții pelasgilor, italienii, grecii, albanezii și românii, ar trebui să se reunească sub un stat federal. Zeci de personalități din secolul al XIX-lea au descris-o în termeni superlativi. A fost supranumită regina neîncoronată a Albaniei, inclusiv printre cele mai frumoase femei ale timpului ei, cu o voce ca a unui înger care se trezește. Era considerată o adevărată enciclopedie ambulantă. Astăzi există o serie de timbre Dora Distria în Albania, o plas Dora Distria din Strasburg și o stradă din Atena care poartă numele ei. Și totuși, după cum o spune un important site cultural românesc, personalitatea ei excepțională a rămas din păcate necunoscută în țara noastră până în prezent. Acest lucru s-ar putea datora faptului că toate lucrările sunt în franceză, care era limba ei primară și limba ei de familie, iar traducerile contemporane sunt rare sau inexistente. Prin urmare, moștenirea spirituală pe care a lăsat-o în urmă este foarte puțin cunoscută de români. Pe placa comemorativă din 1915, pe locul ultimei ei case din Florența, Villa Distria, distrusă de bombardamentele celui de-al doilea război mondial, se precizează de origine albaneză, română prin naștere, florentină prin adopție, ea a ajuns la noblețe și glorie prin propriul merit, sub numele european de Dora Distria. Dora Distria a murit pe 17 noiembrie 1888 la Florența, din cauza unei hernii neglijate, fiind incinerată, iar cenușa, conform dorinței ei, a fost depusă la cimitirul Trespiano din oraș. A lăsat prin testament mare parte din averea sa primăriei București pentru administrarea Spitalului Pantelimon, cătitorie a familiei Ghica. Restul averii a fost moștenită de Pinacoteca și Biblioteca din Florența, iar Villa Distria a ajuns în proprietatea primăriei din Florența. Dora Distria în propriile ei cuvinte, în Elveția germană, fraților mei români. Dragostea pentru țara mea m-a îndrumat și susținut. Libertatea și bogăția țării mele m-au preocupat toată viața.
luată de destin, încă din copilărie, de pe malul iubitei mele Dâmbovițe, nu am încetat niciodată să aparțin pământului meu natal, unde destinul a fost obiectul meditațiilor mele constante. Toate visele mele pentru ea, toate căile pe care m-am angajat, toate durerile mele la care am rezistat, au avut un motiv, un patriotism puternic, de la care nu voi renunța niciodată până la moarte. A lupta pentru țara mea a fost la fel de dulce pentru mine ca și pentru primii martiri care au luptat pentru cauza sfântă a Evangheliei. Un fragment audio din poezie persană, istorie și critică. Actuellement composé des mêmes éléments, on est porté à croire qu'il en a toujours été ainsi. L'Iran n'est pas une Angleterre, où les populations germaniques sont venues à une date connue se mêler dans de telles proportions à la famille celtique qu'elles ont conquis la première place sur le sol britannique. Dans les plus anciennes époques dont histoire nous est transmis le souvenir, nous voyons l'élément arien et l'élément touranien coexister sur le sol de l'Iran. On est donc porté à croire qu'ils ont les mêmes droits à posséder et à gouverner le pays. Mais comme les Turcs et les Farsis se détestent, qu'ils ont des goûts divers, une littérature différente, qu'ils ne parlent pas la même langue, on ne peut guère prévoir à quelle époque ils parviendront à se mettre d'accord et si même ils y réussiront jamais. Malgré leur division u-clan, les Turcs sont, au fond, plus homogènes que les Farsis, chez lesquels les invasions sémitiques ont plus d'une fois altéré la pureté du sang arien, en modifiant profondément leurs idées et leurs mœurs. Un Augustin Thierry aurait pu nous révéler le caractère éminemment dramatique de l'histoire iranienne, en nous montrant sous le voile des prétextes politiques et religieux cette lutte de l'esprit de race dont les observateurs, à courte vue, peuvent seuls se refuser à reconnaître l'importance. Il s'agit ici seulement de constater l'influence de cet esprit sur la poésie d'une nationalité qui n'a pas plus d'unité dans les sentiments et dans la manière de les exprimer que dans les éléments éthiques dont elle le accent circonflexe est composé.